Și o să facem un videoclip de nebulos și o să nu băgați seama și da, multiplayer. Și eu să plec un puțin filmare. Și am revenit că am avut puțină treabă. Stai un pic să dau ăștia. Și uite prietenii mei. Da, care mănâncă. Stai un pic să dau mai încetul. Mi se blochează. Și da. Eu cu Diana, vedeți acolo, Diana, o să facem videoclip. Da. Și nu știu dacă o să mai fac videoclipuri. Aveți și canalul David în descriere. Ups. Și da, nu știu unde e. Unde e ea. Am început gaming-ul. Uite. Așa. Am început gaming-ul. Fiindcă, na, mă plictisea și n-aveam ce să fac. Și o să jucăm. Da. O să jucăm. Și da. După că o să mai facă timp. Și da, o să filmez și Minecraft. Mi-am făcut o mapă și nu mai am ce să fac pe ea. Fiindcă mi-am făcut full diamond enchantat. Încă n-am făcut portal spre ele, fiindcă nu știu de ce nu merg. Adică nu mergi. Adică, da, o să mai încerc să o fac. Ce e aia? Ce ești tu? Are o găleată cu mizerie. Eu, Rigby. Și da, o să filmez asta. Și că n-am ce să filmez și o să mai descarc Gangster Vegas. Și nu mai am ce să filmez, adică spuneți în comentarii. Apropo, dați un like și share, subscribe și un coment. Puteți să vă uitați la canalul lui David. Face live, vlog, parcă și multe altele. Și mi-mi place, adică e fain și palpitant, adică na. Uite, eu și prietenii. Pardon. Prietenul meu Andrei. Și eu mă cheamă Măcar și nu știu de ce am spus, pentru că îmi place. Da, vedeți, am mai făcut off-camera vlog, ăsta, așa,
Să spuneți dacă auzi ceva. Încă n-am. Eu nu știu dacă aud sau... Nu știu. Nu știu. Nu știu dacă mai sunt prieten cu ăștia, fiindcă am mâncat. Sper să ajung la 1000 de abonați. Cred că o să mă apuc și de vlog. Nu cred, dar cred că o să mă apuc și de vlog. Deci, nu promit nimic. Așa, ne-ai făcut aia, ne-ai făcut vlog și nu promit nimic. Sper doar să dați like, un coment și abonați-vă la canal. O să încerc doar de 13 minute, fiindcă n-am timp și trebuie să mă duc undeva. E seară, ceasul e 6 și nu știu când să vedeți voi videoclip. Cred că o să-l pun mâine sau mâine, sâmbătă sau duminică. Depinde, nu promit nimic. Și nu știu ce să vă spun. Deci, fac videouri faine, o să încep cu vlog, nu știu, nu m-a întrebat când. Eu nu promit nimic, doar spun. Eu nu promit nimic. Uite, și asta este prietenul meu, care îmi dă bule. La școală e nasol. Nu le place școala. Vă recomand să ascultați muzici. Hello. E muzică faină, adică eu mă uit, toți se uită la muzici, adică, e frumos. Nu știu ce pot spune. Ops. Și, și o să fac și vlog. Mai spuneți comentarii cu jocul, cu live, provocări. Și uitați-vă și la canalul lui David, că face vloguri faine, adică, face vlog și faine, face vlog, știți, care eu primesc și nu știu dacă mai are Nebulus, asta nu știu. N-am mai vorbit cu el, nu știu dacă se mai joacă, nu știu, dar n-am cum să sun. N-am minute pe telefon. Da, am iPhone 6 parcă, nu, iPhone 4, nu, S3000. Și parcă o să fac vlog.
dar nu știu când. Că mama și tata sunt acasă și fac gălăgie. Și nu știu dacă auziți ce fac, dar da, n-am ce să fac. Deci, fac vlog, fac gaming, deci nu știu când o să mai duc gaming-ul. Vlog, nu știu dacă o să fac, deci nu vă promit nimic. Dar, cred că o să fac. Adică, na, dacă nu fac gaming, de ce să nu fac și vlog? Și sper să vă strângeți un număr mare, un număr ca 2000 și ceva de abonați. Și eu sincer, am mulți prieteni, un prieten de-al meu face vlog și alții fac vlog. Deci vlog, gaming, la prietenișul meu, vărul meu, adică mine. Și parcă o să fac Bucking Challenge. Deci nu știu, cred că la vară o să fac gaming, deci nu spuneți în comentarii de ce nu fac acum, că e frig afară și nu pot să ies afară. Adică, dacă vreți să fac vlog la școală, dar aici nu. Da, de fapt nici la școală, că nu aveam voie cu telefoane la școală sau cu tablete. Și de asta. Și eu o să duc vlogul sau gaming-ul, deci mai avem un minut. Și nu mai spun nimic. Hai să trecem la joc. Nu mă întrebați de ce joc cu tensor, fiindcă prietenul meu, Andrei, a fost frumos la școală. Bine, a scris și amintea, da, a scris. A scris și nu mai deja, dar am avut mult de scris și eu vă spus David, dacă v-ați uitat la videoclipul lui, fiindcă face, am spus că mă apuc de vlog, dar deci eu o să mai fac puțin minute. Deci, o să rămân câțiva și o să mă de 14 minute, da, nu de 14 minute. Și cam atât cu episodul de azi. Eu am fost Silvio. Deci, nu vă promit nimic. Dacă fac vlog, da, eu fac la vară. Deci o să fac și vlog, da. Să vă strângeți un număr mare. Deci, fac doar dacă am mai mulți abonați. Deci, canalul meu, știți. Deci, scrieți Ciprian Hram și vă dă. Deci, eu am fost Silviu. Pa, pa.